Dar derby e un grup, cum ați pregătit, cum sunt băieții? Într-adevăr, întâlnim principala, să zic așa, contracandidată la câștigarea acestui play-out. O echipă bună, Chiajna, am avut un meci greu cu ei și în campionat. O echipă formată din jucători cu experiență, jucători talentați, o echipă care s-a bătut la promovare, a investit foarte mult în sezonul ăsta. Este un meci în care, de la care am pretenții sau am așteptări foarte mari la jucătorii noștri. Am așteptări ca să arătăm bine în continuare, să jucăm bine, să câștigăm jocul și să, până la final matematic, să fim și câștigătoarea play-out-ului după etapa asta. Da, nu este ușor. Am spus, Chiajna este echipa care și-a pus mari speranțe pentru play-off, au investit foarte mult în iarnă, au adus jucători de calitate. Acolo dezamăgirea a fost foarte mare și știu exact ceea ce spun. Și vor și ca și noi să câștige play-out-ul, măcar așa, am mai spus, ca o panie de consum. O întâlnire și cu Gabi Tamaș? Da, Gabi care știe bine aici, s-a și antrenat cu tine? Nu, știi foarte bine relația mea cu Gabi. Gabi este, n-am putut, de fapt, cred că l-am fi încurcat dacă l-am fi adus aici, în iarnă, pentru că la noi încă nu erau lucrurile așa, să zic, foarte stabile și nici n-am vrut, pentru că, în primul rând, Gabi mi este prieten, respect foarte mult și cred că sentimentul este reciproc. Este un jucător care cred că mai poate să roage liniștit, cel puțin la nivelul Ligia 2, minim un an, minim un an. Doi, eu cred că poate să roage doi liniștit. Dar este un jucător care pune foarte mult suflet. Eu cred că el va reveni la Brașov, aici își va încheia cariera, pentru că își dorește lucrul ăsta. Și discuta cu el, vorbesc cu el tot timpul. Țin foarte mult la el și mi-aș dori să mai pot antrena măcar. Deci în jurul lui se poate construi. Absolut. Este un jucător care, repet, dacă îl cunoști pe Gabi Tamaș, dacă îi cunoști dorințele și ceea ce își dorește și îi cunoști caracterul lui Gabi, eu cred că e ușor de lucrat. Un tric, ai deja 2 victorii în acest campionat. Dar n-are nicio legătură. Și cu... Acum 2 ani m-am bătut el, de la Creva. Dar asta nu e un antrenor bun, un antrenor care pune foarte mult suflet. Am spus și atunci, când cu Metalul Globus de aici, la Brașov, că mi-ar părea rău să plece. Pentru că este un antrenor care a confirmat, are promovare și absolut, în momentul ăla poate să fie un antrenor. Revederea cu el tot timpul este plăcută. Am fost adversar și ca jucători și ca antrenor de multe ori. Și nu contează că am bătut sezonul ăsta de 2 ori. N-am nicio revederea. Te-a surprins parcursul Dinamo? Acum, în play-off? Cele 2 înfrângeri. Eu cred că Dinamo are un lot format de foarte mult schimb. Cred că le-a lipsit foarte mult Patrick. Deci ăsta este jucătorul exponențial pentru el și cred că a fost jucătorul campionatului până în momentul ăsta. Pentru că noi avem niște cifre pe instat și cam, dacă nu mă înșel, până acum o etapă sau 2 ele la jucătorul campionatului, Patrick le-a lipsit foarte mult. E o echipă, mulți jucători tineri, o echipă care a crescut foarte mult, așa cum a spus și eu din burtă. Eu nu mă așteptam să pierdă cu Steaua, să fiu sincer. Cu Iașu știam că au un meci foarte greu. Iașu este o echipă care cumva este puțin peste nivelul Ligia 2. Am simțit-o și aici la Brașov. Cu Iașu mă așteptam că pot să pierdă cu Steaua, da? Dinamo în play-off, au rămas la baraj, încă poate să prinde loc direct, dacă depășești Galați. Sunt în grafic, n-am ce să spun, mai mult. Planuri de după meciul cu Chiajna? Adică o victorie deja asigură locul întâi în grupă, indiferent de restul de etapă. Victoria mea asigură locul întâi în câștigarea play-out-ului și mai avem un meci cu Dumărița pe care o să-l tratăm la fel de serios și după aia vacanță. Adică o săptămână așa mare, o săptămână sau poate 10 zile mai stăm în Brașov, vacanță și după aia vedem ce mai. În afară de Lazar, mai lipsește cineva? Lazar.
asistență până la final. Da.